Dacă vă uitați la rugăciunea ei simplă, dar uimitor de teologică, pentru una care a trăit în curvie de la 12 ani, timp de 17 ani, ce teologie a învățat ea în acei 17 ani, dar în cei 12 ani ce teologie ar fi putut avea? E uimitor în simplitatea ei, ce conținut teologic, simplu, hai să zicem chiar primitiv, dar lucrător. Fiindcă acea gândire teologică, ea își amintea că, deși eu sunt păcătoasă, Fiul tău, se ruga Maicii Domnului, la icoana Maicii Domnului, a venit pentru noi păcătoși să ne mântuiască. Și conținutul teologic al rugăciunii ei a fost lucrător. Și când a încercat din nou să intre în biserică, cum mărturisește povestirea, acea putere care o oprea, acum parcă o ajuta. S-a închinat lemnului crucii, s-a dus înapoi la icoana Maicii Domnului, unde făgăduise de acum să-și schimbe viața și acum tot de la Maica Domnului cere călăuzire ce să facă și aude un glas că să meargă în pustie. 40 de ani a rămas în pustie și ar fi rămas și ar fi murit necunoscută dacă prunia lui Dumnezeu nu l-ar fi trimis pe Marele Zosima ca să o vadă la sfârșitul vieții ei și să primim și să putem și noi citi spovedania vieții ei, deosebit de ziditoare. Deci, copila asta, trăită în destrăbălare toată viața, mă gândesc ce lume să fi fost aia în comparație cu a noastră. Ce conținut minunat de teologic, fie el și simplu încă, dar lucrător. Maria Egipteanca, o tânără destrăbălată care 17 ani a cutreierat în curvie străzile Alexandriei, care își pierduse fecioria la 12 ani. Deci de la 12 ani până la 29 de ani a trăit în destrăbălare. Ajunge tot pentru destrăbălări în biserica unde se înălța Sfânta Cruce a Mântuitorului, se învea cu al 5-lea. Și vroia din curiozitate și ea să intre în biserică să vadă lemnul crucii. Și o putere nevăzută o oprea, până când a înțeles că era vorba de viața ei, care o divorța de Dumnezeu și de cele dumnezeiești.